Hai cedează, băi! Ce prost ești! Uite, atâta e un semn de cedează acolo, atâta e. La tine. E cedează acolo. Îmi cer scuze atunci. Păi, altădată nu mai da de mâini, dai de mâini aiurea. Păi n-am dat în mâine, am Păi, ai făcut așa, că... ce s-a întâmplat? Ok, bine, hai, zi bună.